ziua asta, mai să filmăm noul episod din DNA Magic. Puteți să ne căutați și pe Facebook la DNA Magic sau pe YouTube, avem channelul nostru, puteți da și un subscribe, ne supărăm. Astăzi să începem. Și haideți să-i dăm drum. Asta n-are niciun... Are un defect, nu scuzați, s-a numărat. Da, are un defect din fabrică, da, este alb și foarte șpant. Doar că ne imaginăm, o carte. Atindeți odată pachetul, da? Și uiți cum la 1, 2, 3, te manda să apără o carte, da? Cam singura din pachet, da? Uiți. Când facem o pasă magică, vă imaginați un pachet complet, cum arată, uitați. În tot pachetul și faceți și spate, vezi? Faceți și spate, da? În momentul în care facem niște pase magice și uitați, se întoarcem la tot tăiem. Și vezi cum tot pachetul din nou este gol. Cam asta este. S-a întâmplat așa. Uitați. Da. Vreau să băgați un pachet unde vreți, nu? Oriunde, aici, da? Bun, avem o carte. Uitați, la nu mă uit, ați văzut-o? L-ați văzut-o? Da. Puneți-o pe aici, vă rog, mersi. Înainte de asta vreau să vă uitați cartea ca să putem începe, da? Cum așa, o carte neagră sau o carte roșie? O carte neagră, corect? Este o carte sau imunantă, o imunantă, corect? Pară sau impară, e o carte impară, corect? Peste 4, 5, 6, 7 de imunantă, corect? Dacă facem o chestie și schimba poziția, se află undeva între 1 și 25, nu credeți? Da, normal. Spuneți un număr, doamna 25. 2. 2? Sigur? Da. Nu vă răzgândiți? Aveți ocazie, vreți? Bun. Una, două, priviți cum cartea este. Acum, suficient. Luăm 7, da? Încă o dată. În mișcare, uitați, și a schimbat poziția din nou. Băgați un pachet unde vreți, vă rog. Aici, da? Bun. Iar aici. Dacă vă oprați aici, aveam popă. Dacă vă oprați aici, aveam întreg. Bun. Acum, facem o mișcare, uitați cum este primul. Și dacă o să pun aici, da? O să vă arăt. E un pachet normal, da? Deci nu așa pe din mine. Uitați cum agităm pachetul, da? Și tot pachetul este acum 7 de milimetri. Hai, ce tare! Din nou îl agităm și uitați cum a revenit la normal. Poți să vedeți puțin, te rog? Spune, avem o bilă, da? Și dacă o facem așa, să punem două, vezi? Ții mâinile așa? Pe asta o luăm și o punem aici, da? Pe asta o băgăm și pe ea aici. Și la 1, 2, 3, dispără de aici și apare aici. Du-te-o! Bine, mai ții mâinile așa? Pe asta o luăm, o punem aici și a dispărut, vezi? Te scoatem din buzunar. Te rog frumos să ții strâns asta. O ții strâns, da? Ok. Pe asta o punem și la fel și dispare, vezi? Și te apare acolo. Ai înțeles? Uite, dar chestia e că dacă ți strâns iar, deci n-am făcut nimic, da? Poți deschizi? Sunt mai multe. Ai înțeles? Uite, ține așa. Pe asta o băgăm în buzunar. Și uite, pe asta o punem aici și o punem și pe asta aici. Mai spune de aici și aici au problema. Mersi. Da. Bun, o dată. Și încă o dată. Și încă o dată. Se mai nu, așa, acum vreau să vă uitați foarte atent. Să spuneți stop când doriți dumneavoastră. Stop, că vine mai... Aici, da? Să faci, da. Gata, ați văzut cartea? Nu sunt obliți, nu e nimic, dar vreau să vedeți cum intră cartea în pachet, da? Deci, vă gândiți la carte? Bun. Nu sunt la minte dacă este o carte, dacă este un simbol, gen damă sau dacă este un număr, da? Nu se face? E un simbol, da? Deci e ceva, peste 10. Nu să desenați culoarea? Adică simbolul, da? E o inimă, e ceva de negru, inimă neagră. Și încă ceva e o inimă 12. Este un șpet cu spate de... Cred că l-am văzut pe David în întâlnirea ta. Ea e dragosită și... Ați mai luat o chestie dacă mai vreți, dacă nu vă rețin. Da. O să treci o carte oricare doriți dumneavoastră, vă rog. Eu am să mă întorc, nu vreau să... Ați văzut-o? Deci camera este foarte important, vreau să mă aici, vă rog frumos. Aici? Da. Dar până la urmă vreau să mă la ea, vreau să vedeți într-un unghi. Da, uite, chiar 7. Chiar nu e nicio... Aici, da? Vreau să introducem. Bun, acum să o punem aici, undeva, da? Vreau să o introduceți puțin. Să o introducem? Bun. E în pachet, da? Bun. I want to sit. O să vă aplică. Da. Mi-am învățat bunicul meu un truc, vrei să ți-l arăt eu ție? Dacă 4, până data viitoare, la 4-5, stay on.